Altare plângând. Sub înserarea plină de lumină, adesea stau și cuget îngândurat. De ce în lume sunt credințe multe, când e un singur domn de adorat? E un tablou ce crește și dispare. Îmi amintesc de Daniel ca în vis, cum Domnul îi vorbea cu voce tare, spunându-i să pecetluiască ce i-a zis. Milenii au trecut în nepăsare, iar generațiile se odihnesc sub lut. O profeție se împlinește fără ezitare, căci cel ce a promis duce la bun sfârșit. Când cineva pe oamenii lovește, te depărtezi, chiar trebuie să taci. Rămâi slugarnic unui rit ce se acrește, continuând să te adâncești doar în păcat. Pe fruntea mea țâșnesc broboane reci, când la altare se rostesc solii de seră și îmi spun atunci, îngândurat, de ce se predică solie efemeră? Ai meritat să fii legat cu funii, îmi strigă unul din ascultători, ba chiar în piață, omorât cu pietre, de ce vii ca să tulburi pe predicatori? Născut pe marea enervată a vieții, călătoresc cu barca ce plutește spre liman, iar Domnul e la cârma vieții mele și nu mă tem de valuri, cât de mari, nu cer nimic, doar strig în disperare către poporul sufocat de ritual, căci crezul predicat de pe altare nu-i tămâia destul și n-are har. Știu. Acest crez e acoperit de îndoială. Dar, Doamne, oare noi nu ți-am slujit? Nu ne închinăm noi sabat de sabat în templu și nu ți-aducem daruri chiar din măcinat? Nu-mi spuneți despre daruri, căci sunt necesare, dar sunt fariseisme de plăceri. Băgăm adesea mâna în învoială, vinovăția ne aruncăm. Ca ieri. De vrei să ajuți, nu sta în încropială, puțin câte puțin se face mult. Puterea decantărilor spirituale te îndepărtează de adevăr și e durut. Mă doare când mă mânii de pe amvoane, dar totul se transformă când nu știi solia ce a stat ascunsă în sertare de acum să fie predicată. Zi de zi, vreau să vorbim de Domnul ca odată, cu inima deschisă către adevăr. Credința sinceră nu-i tasul din balanță și nici dosarele îngălbenite sub birou. De vreți să judecați în tihnă taina, deschideți-vă ușa inimilor din tumult și ștergeți praful cărților plânse în rafturi. Lumina să pătrundă cât mai mult. Privesc mâhnit na vieții supărare, dar știu că merg pe același drum prelung și țelul meu este spre înalta zare și doar acolo eu mă lupt să ajung. Dar câteodată mă mai rușinez de mine, că ce-am promis nu toate am împlinit. Să fie oboseala muncii paupere? O, nu! E indolența ce-o mai am pe chip. Din multele nedescâlcitele înțelesuri și poleitele fieste de Madrid, ne-am înrolat sub Constantinii vremii și afumăm a lui altare de nimic. E o nouă zeitate? Nu-i. Este derivă, se cere să ne întoarcem la hotar,
să nu mai profanăm mințind sabatul, zecimea să o aducem neștirbită la altar. Se cere o reformă în înțelesuri. Mai naște, Doamne, un Luther printre noi, căci somnul letargiei sfinte de pe-a noastră echipuri ne duce în șeol și nu ne denul nou. Se cere să lovim în trândăvie și în traiul cel anost și adormitor și în inimile pline de mândrie, plimbate de la templu înspre dormitor. Nu e suficient a curge în valuri printre țâțânele în altei sinagogi, căci numai timpul curge în rafale, iar tu te alipești de ceilalți morți. Se cere grijă să purtăm credinței și să împlinim ce au spus sfinții profeți și să nu ne alipim negând voința și un trai modern nesurpa noastre vieți. Prevăd o înserare luminoasă și un nor venind dinspre departe, din zenit, și un glas ceresc strigându-mă pe nume: copile bun, vino, ești mântuit. Amin.